chiar. Ei, ca la american, ui. Introduce banii. Da, da, da. Mi-a prins două ecrane verzi. Selectăm motorină, două benzine, deci e nevoie să vedeți. Da, da, da. Și cu cardul, instrucțiunile aici. Da, da, da. Da. Tot la fel. Mai fain. Păi și tu ai copii. Petru, de origine din Caraș, din comuna Corneleva, Bobălcin. Am ajuns la Zolt, prin alte împrejmuieri, cum să zicem. În Italia am cunoscut-o pe actuala nevastă, Angie Oprescu, numele actual. Ne-am cunoscut în Italia și de atunci sunt aproape 20 de ani de când sunt pe meleagurile Zoltului. În acest timp am mai fost prin Italia, după aia am venit în România și ne-am deschis un... am cumpărat vechiul magazin, l-am reamenajat, am deschis alimentație publică, magazin mic să zicem. După aia, pe parcurs, am reușit să deschidem și o stație de benzinerie aici la Gladna. Singura din zonă, da? Da, foarte important. Din Glana Montane. La benzinăria este, mai avem și schidul de GPL, un magazin bar, să zicem, da? Dulciuri, băuturi, aparat de cafea. Da. O să mai mergem și prin Italia când, dar cu criza asta, cu pandemia. Crezi că mai, o să mai deschizi ceva, dacă se poate, pe undeva? Deodată cred că ajunge. Ajunge? Ajunge. Problema e că nu avem oameni cu cine să lucrăm. Asta e. Da. Oricum, ești primul care a deschis o benzinărie în toată zona asta. Da. Benzinăria am... Curaj mare! I-am atașat și un terminal de plate, care oamenii pot să facă non-stop, adică 24 din 24, 24. Cu cash, bani. Da. Da, da, da. Și cu card. Da. Și plus că... N-au fără stres, n-au stres că, mă, uite, n-am un litru de benzină. La orice oră... Vii și alimentezi. Poți să alimentezi, da. Plus magazinul din Zol, care și-l ai deschis, da, dimineața și seara. Da, 4 ore dimineața, 4 seara. Lumea poate să găsească, da, ce are nevoie, toate astea acolo. La alimente care, de bază, de bază, da. Detergenți, toate, da. Toate un care... cui, orice, da, ce da, are da. Nevoie omul la, la, da, da, da. La țară. Da. Nevoie făcând să nu sunt autobuze, nu asta, să faci drumul până la FG, să te duci pentru o chilă de cuie, nu-ți prea convine. Așa dacă le ai și ai, mai, da, la îndemână. Aia e un om curajos, trebuie ai, s-au investit ușor, bani. E muncă. E muncă. E muncă. Dar... Și eu n-am o zi poate liberă, că când e ziua mea liberă trebuie să mă duc cu acte, să duc la contabile, să duc marfă, să... deci tot timpul... Ești pe drumuri. Ești pe drumuri, da. Și ai responsabilitatea. Asta este un job 20, cum e, 24 da, de ore, 7 zile. L-am inventat eu, dacă asta am vrut. Lucrul trebuie să ți-l inventeze, nu... Da, sigur. Hai, cum bunătul... am fost și în Italia, de exemplu, tot pe cont propriu, am lucrat pe puține ani în Italia, sub patron. După aia ne-am inventat noi lucrul nostru, devenind noi, da, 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 pe contul nostru, cum se... Da, da, da. Da, tot la fel. Bravo. Numai că anii trec și
Dar se schimbă multe. Ba pandemie, ba războiul cu rușii. Ce să facem? Sănătos să fim. Mulțumesc pentru și eu mulțumesc aceste cuvinte. Rămâne în istoria Zoltului și poate că copiii noștri sau alții o să aibă curajul cum ai curajul tu. Că e un curaj ăsta, nu e asta, nu e chiar așa de... Tineretul asta trebuie să facă. Că... Trebuie să fii harnic, trebuie să investești, mâine, trebuie să te gândești, nu e așa un lucru care nu-l primim din gratis. Ce s-a făcut e un folosul comunității, adică omul e... Alții, cumva mai vorbim mai înainte, alții și din invidia și din asta, adică fel și fel, că nu-i bună benzina, că asta. Dar alții roagă de sănătate. Deci Dumnezeu să dea sănătate că a putut să facă o benzinărie și să mă duc să-mi iau o litră pentru drujbe sau un ulei de amestec sau câte și câte. Pentru mașină, pentru orice. Acum am văzut eu personal cât au venit cu damigeană să-și umple pentru asta, pentru motoare. Și lungă. Nu e un flux ca la oraș. Corect. Dar de dimineață până seara... Merge. Ți-ai făcut ziua. Să nu... Da. Să nu fie degeaba. Să degeaba. Da. Mulțumesc mult, dragul meu. Doamne ajută.